Salut colegi, în special cei începători, că pentru colegi începători este videoclipul acesta. Eu la început, când am început să intru în tainele meseriei ăștia de șofer profesionist de tir, când mă uitam pe videoclipuri pe net să văd cum e treaba cu schimbarea vitezelor astea intermediare, la mare, la mic, la așa, aveam o nelămurire. Ce nelămurire? Păi, dacă la schimbările normale de viteze, normal, apăsai ambreiajul, cuplai în viteză cu schimbătorul de viteză și debriai după aceea, la astea, la alte intermediare, știți că are un butonaș acolo, la schimbător. Unele cu bătaie, altele cu, da? Butonașul ăla care schimbă vitezele intermediare. Nu știam. Băi, dacă apeși pe buton, se schimbă automat viteza? Adică aveam o nelămurire de genul ăsta. Și aș vrea să lămuresc chestia asta pentru cei care au fost ca mine. Care, ce să zic, nu se prind mai greu de chestiile astea. Asta vreau să le spun, că dacă la schimbarea vitezelor normal calci ambreiajul, miști schimbătorul de viteze, debreiezi, la vitezele intermediare date și făcute cu butonul acela mic care îl avem acolo pe schimbător, tu poți să apeși pe butonul ăla înainte, cu un minut să zicem, sau cu cât vrei tu, schimbarea respectivă. Apeși pe el și aștepți când, de-abia în momentul în care ai nevoie, apeși ambreiajul. Din momentul ăla, efectiv, se schimbă viteza respectivă. Deci, simpla apăsare pe buton nu schimbă viteza în sine. Da? Asta se întâmplă. Deci orice schimbare de viteză are loc după călcarea și debrierea ambreiajului. Ca să se știe. Vă urez drumuri bune!